Nu știu, mi se pare că francezii și italienii știu să facă mașini simple și mișto. Și au știut tot timpul să facă șasiu. Că nu e vorba de motor aici. Nu excelează pe cifre motorul ăsta cu ceva. Are o eficiență bună, dar nu e vreun de ăla să zici, mamă, ce putere te dă pe spate. Dar prin faptul că e împachetat într-un ambalaj compact, ușor, capătă alte valențe și contează foarte mult manevrabilitatea mașinii, adică genul ăsta de mașină pe viraje, bine setată, eu cred că se comportă mai bine decât multe hot hatch-uri care au o tonă 500, prin simplul fapt că este foarte ușoară. Așa arată un tichet Rabla nefolosit. Valoarea acestei mașini fiind aproximativ cu cea unui tichet Rabla, din punct de vedere al achiziției, undeva în jur de 6.000 de lei. Probabil dacă faci un pic de cercetare pe partea de tichet remat, o să primești mult mai mulți bani de atât atunci când iei o mașină nouă, mai ales când vorbim despre cele hibride. Așa că, cu tot cu ce s-a investit în această mașină, că e una veche, am mai avut nevoie de câteva retușuri, au fost făcute niște upgrade-uri interesante pe partea de interior, probabil valoarea ei contabilă nu depășește foarte mult cifra de 3.000 de euro. Dar pentru banii ăștia este multă mașină, atât din punct de vedere material, efectiv ceea ce primești, fiind la propriu, cred că, cel mai dotat Fiat Punto din țară și unul din, probabil, cele maxim 5 exemplare care există în acest format la nivel global. Este o mașină care are niște opțiuni foarte actuale. ESP, controlul tracțiunii, trapă, climă pe două zone, navigație, conexiune cu telefon, scaune de piele reglabile, un motor destul de puternic de 95 de cai pe o greutate de aproximativ o tonă, face minuni, și o cutie cu 6 rapoarte, fiind practic o echipare HGT a modelului Punto, care are însă niște picanterii adăugate, cum ar fi jantele și un interior de Alfa Romeo 147, care are un mic dar foarte interesant și o să-l vedem la interior. Chestia e că e mult suflet în această mașină, de asta zic că e multă mașină, că nu e vorba doar despre specificații și partea asta materială, ci de faptul că proprietarul, care din pură coincidență, înțeleg că a fost coleg de liceu cu proprietarul Fiatului pe care l-am prezentat recent pe canal, acel 600, ambii având această pasiune pentru mașini, au avut de mici mașini Fiat, au fost primele lor mașini. Proprietarul actual mi-a mai adus la filmat un Opel Astra G de 125 de cai, care este un 1.8 benzină break într-o stare exemplară la interior și tot așa cu foarte multe dotări. Și deși a avut o lungă epopee cu modelele astea Fiat luate, a avut câteva în trecut care la un moment dat, mă rog, se mai stricau, dar era problema de mentenanță pe care au avut-o aia de dinainte. Știi cum e, prima mașină nu se refuză, mergi cu ce ai. Și chiar eu am avut în liceu un coleg care a avut ca prime mașini niște Renault-uri 18 și un Fiat Ritmo. Și țin minte că taică-s-o a venit așa și l-a bătut pe umăr și spune: fiule, ești major, e timpul să ai mașina ta. Și suna așa, de parcă i-a comandat o mașină și a spus: uite aceste două perechi de chei, noile tale mașini sunt parcate de 8 ani la foișorul de foc, ia tati o baterie și du-te și pornește-le. La acel Fiat Ritmo, scaunul șoferului era pur și simplu așezat, deci puteai să-l pui și într-o parte și să conduci așa, dar astea sunt experiențele memorabile. De asemenea, pe Renault ăla 18 avea doar arcuri pe spate, fără amortizoare, dacă pompai un pic în caroserie, la a treia apăsare deja ea se desprindea de pe pământ. Erau niște gunoaie la propriu, dar nu prin faptul că au fost fabricate precar, ci pentru că au ajuns într-o stare mecanică precară, dar fiind primele mașini, rămâi cu acele povești. Eu mi-aduc aminte cu drag de acele mașini, nu știu dacă Tibi își mai aduce aminte de ele, dar cu siguranță dacă am stat la o cafea am cam râde pe tema asta. Și la fel s-a întâmplat și cu acești proprietari. Și cel al Fiatului 600 și proprietarul actual au avut genul ăsta de mașini în trecut. Au încercat să-și ia alte mașini, cum a fost Opelul, de care e bucuros și nu o să-l vândă niciodată pentru că îi place mult. La un moment dat a cochetat cu ideea de aș lua un Volkswagen, a avut unul prin trecut pe acolo, doar că nu i-a plăcut. N-a fost să fie, nu-i vorba că era mașina proastă. A fost să vadă un Polo de 1.0 care i s-a părut fad și în timp ce se deplasa de la întoarcerea acelei posibile achiziții care nu a mai avut loc, a găsit această mașină undeva în zona Pitești și a cumpărat-o. Și de acolo a început o modificare interesantă. Mașina, în esență, a primit un soi de detailing, că din punct de vedere tehnic
nu necesită mari investiții, n-ar fi necesitat, dar a zis dacă tot am luat-o și vreau să o țin, hai să și îi schimb ambreiajul, distribuția, pompa de apă, să mai curețe una alta pe acolo și gândiți-vă că pe piese de origine, ambreiajul, tot kitul, cu toată distribuția, cu toată pompa de apă, nu fac 700 de lei, ci un pic mai puțin. Adică e o mașină care chiar ține cu casa din punct de vedere al costurilor. A găsit și aceste jante care sunt interesante, având gunmetal grey, culoarea asta se potrivește foarte bine cu albastru ăsta, care deși are alt nume, fiind alt tip de azuro, cum se numește în italiană, mie mi se pare că aduce foarte mult cu acea culoare numită Nuvola, de pe altfel Romeo 156. A fost o culoare de lansare, care are exact culoarea cerului înnorat, precum este acum afară și se potrivește foarte bine, doar că acolo e un pic mai multă perlă, diferă ușor nuanța, dar mie îmi seamănă. Și dacă stăm să ne gândim, am mai zis-o încă o dată, România a uitat că au fost fanii acestor mașini, franțuzești și italienești, pentru că există o legătură între ele și o să povestesc. La ce mă refer e faptul că acum toată lumea cunoaște doar mașini nemțești. Sfânta treime mică, care ar însemna, să zic, Seat, Volkswagen, Skoda, așa, și Sfânta Treime Mare, care sunt cele de lux, respectiv Mercedes, Audi și BMW. Niște mașini foarte bune în felul lor, dar dintr-o nișă oarecum superioară, cel puțin Sfânta Treime superioară. Doar că uită că în anii 90 aveau foarte multe Renault-uri și Fiat-uri și lumea are impresia că astea sunt niște mașini proaste și că nu le-a cumpărat nimeni. Și totuși, cele trei generații de punte s-au fabricat în aproape 9 milioane de exemplare, fiecare din ele depășind cel puțin 2,5 milioane de exemplare fabricate. Clio-urile, fiecare din ele minim 5 milioane de exemplare vândute. Și chestia asta nu-i de ieri de azi, ci s-a petrecut pe parcursul a zeci de ani de când există aceste generații de mașini. Așa că să ne aducem un pic aminte de trecutul pe care și noi l-am avut. Și întotdeauna italienii au știut să facă mașini compacte și de succes, dar să facă varietate. Pentru cine nu știe, firma Seat la origine n-a fost finanțată și susținută de către Volkswagen, ci de către Fiat. Și asta se poate vedea în numele unuia dintre modelele sale, și anume Seat Ritmo, care era o copie de Fiat Ritmo și care folosea niște motoare, precum acesta de sub capot, într-o formă mai veche, renumitele motoare Fire, de 8 valve la acea vreme. Și n-a mai fost un interes economic, au vândut fabrica, s-au întâmplat alte chestiuni, s-au asociat cu Chrysler și acum este grupul FCA, parte din Stellantis. Chestia este că, dacă te uiți în istoric, au avut o varietate foarte mare de modele. Au fost clasele astea mici, precum Uno și Punto, în diverse generații, care derivau din vechile Fiaturi 127, parcă se numea un anie. Pe urmă au fost Fiaturile 124, forma aia de Lada, dacă ne aducem bine minte de ea, care a derivat ulterior în Fiaturile Ritmo, Regata, Tempra. Pe urmă au fost clasele mai mari pe nume Croma și mai departe Fiaturile Linea, Marea, Stilo, care au fost de asemenea considerate și modele compacte. Erau însă și asocierile intermarcă, pentru că vedeai, de exemplu, Alfa 155, Fiatul Tempra și Lancia Dedra, parcă se numeau, care erau tehnic cam aceeași mașină, care la rândul lor era o copie tehnică de Lancia Delta și Delta Integrale. Adică vedeai, de exemplu, un Fiat Tempra Break, care avea acel sistem de tracțiune integrală pe care l-avea Lancia Delta Integrale, cu trei diferențiale, inclusiv unul central, de tip epiciclic planetar, foarte similar cu ce folosea Toyota pe Celica GT4, acolo unde însă se obținea același efect, dintr-un diferențial central cu roți coroană, nu cu epiciclic planetar. Rezultatul era că aveai diferențial central cu control cu viscocuplaj, adică aveai un soi de LSD, care nu e însă torsen, avea un torsen real pe puntea spate, în unele situații era și cu blocant și pe față un diferențial deschis, adică un diferențial, un sistem de tracțiune integrală complet mecanic care a făcut legea în raliu la ambele branduri. Dar nu vorbim despre mașinile alea foarte dezvoltate tehnologic, pentru că asta face parte din nișa aceea de mașini simple, făcute să se vândă, să producă profit, pentru ca grupul să poată să dezvolte tehnologii, cum ar fi Camarel, cum ar fi, de exemplu, modelele de mașini sport și alte motorizări mai exotice. Și, practic, Punto, la origine, ar fi trebuit să fie Renault Clio ca formă. Designul a fost făcut de Giorgetto Giugiaro, dar a fost refuzat de către cei de la Renault, Clio urmând să aibă altă formă. Cumva s-a mai întâmplat chestia asta și în trecut, când un concept car cu numele Punto, nu știu cum, nu mai țin minte exact, decapotabil hardtop, arăta foarte similar cu
Peugeot-ul 206 CC, dar a ajuns în final să fie un Peugeot și nu un Fiat, exact același design. Ceea ce noi cunoaștem că o formă de Espero ar fi trebuit în mod normal să fie un Citroen, dar tot așa designul a fost refuzat și folosit ulterior de către alte mărci. Și Punto a apărut în 1993 ca mașină compactă cu tehnică adunată pe baza experienței pe care ăștia au avut-o în trecut. Pentru că au avut câțiva ingineri mari, printre care Dante Giacosa, care a făcut motorul Fiat 100, Fiatul 600 și Fiatul Topolino și acel 500 o formă inițială, Fiatul 500, așa cum îl cunoaștem. Pe urmă a fost Aurelio Lampredi, care a făcut gama de motoare Fiat Twin Cam, care sub capotele de Lancia Delta Integrale au câștigat 10 titluri consecutive în competițiile de raliu, fiind cele mai bune motoare de raliu făcute vreodată, cu cele mai multe titluri și palmaresuri. Și tot așa au mai făcut motoare pe la Fiat și un anume Stefano Iacoponi, care a proiectat aceste motoare de la Fiaturile astea, cel puțin gama Fire, cum se numește ea, și este individul care a fost un angajat de lungă durată al diviziei Abarth și care a pus osul la crearea tehnologiei Common Rail de pe motoarele multijet, care de asemenea au echipat această mașină. Și unde vreau să ajung cu paralelele astea este că absolut toate mașinile italienești, indiferent de formă, tip, model, motorizare, au fost făcute de către ingineri din motorsport, nu de contabili, nu de ingineri care erau făcuți acolo doar să facă lucrurile de formă. Este cea mai bună nație din punct de vedere inginerie din lume. În nordul Italiei este cea mai mare concentrație de ateliere specializate pe tehnică auto, care ulterior au ajuns să fie și mărci separate și acolo s-au dezvoltat majoritatea tehnologiilor pe care le vedem astăzi. Când spui distribuție variabilă, când spui common rail, când spui două axe cu came, chestii de genul ăsta, toate au fost dezvoltate de FPT, Fiat Powertrain Technologies, din punctul meu de vedere cea mai mare companie din lume, punct. Cam mai povestit în alt episod cam câte chestii deține Fiat ca grup, de la firme de exploatare petrolieră și uraniu până la echipe de fotbal, ziare, trusturi întregi de companii precum este Stellantis-ul și precum fonduri de investiții cum e Exor, care deține aproape 600 de branduri din domenii multiple și cel mai tare mi se pare că efectiv dețin agricultura mondială. Adică 8 din 10 utilaje din lume au motoare de Fiat. Dețin divizia Iveco, Case și New Holland. Și cu asta cred că ați înțeles ce am vrut să transmit. Revenind la mașina asta, în 1993 a fost lansată ca un Econobox, o mașină simplă de oraș, doar că era destul de interesant făcută pentru că avea suspensii independente McPherson pe toate roțile, a avut inclusiv motoare turbo, a avut variante decapotabile cu soft top electric, dar și manual. Un vecin avea o asemenea mașină la bloc la noi și de asemenea în istoric putem vedea și un mic Fiat 500 pe care tocmai face un accident acum cu mașina mare. Este mașina copilului proprietarului și care la rândul ei are o legătură cu asta pentru că au ingineri proiectanți comuni. Și Fiatul ăla a fost un mare succes, a vândut în vreo 3 milioane jumate de exemplare la nivel global, inclusiv în Brazilia, că Chrysler are acolo un parteneriat cu Fiat de foarte mult timp. Și este o mașină care a avut și cutii robotizate și manuale și CVT-uri, a avut și versiuni Sporting, care erau cu motoare aspirate cu 16 valve, dar și versiuni supraalimentate turbo. O idee de a continua ce a fost Fiatul 1 GT, care a fost o mașină cu un motor turbo de aproximativ 105 cai pe o greutate de vreo 700 de kg, care a generat foarte multe accidente și tristezi prin Italia la vremea aia. Pentru că vorbim de anii 80, să stăm să ne gândim. Și evident că a fost un succes și l-au dus mai departe. Aceasta a doua generație a apărut în 1999 și s-a fabricat până în 2005, având un facelift undeva în jurul anului 2004. Această mașină este un facelift, fiind parte din primul an de producție al acestui facelift. Și este interesant de văzut că, deși primele și a treia generație, care s-au numit ulterior Punto Evo Grande Punto și acum se numește din nou Fiat Punto, capetele de generații 1 și 3 au fost proiectate de Giugiaro, însă acesta este proiectat de Centro Stile Fiat, pentru că, odată cu lansarea acestei mașini, au vrut să serbeze centenarul firmei, împlinirea 100 de ani, de asta și firma are acea siglă clasică veche Fiat. Și dezvoltarea tehnică și estetică este integral făcută in-house la Fiat. Este una din primele mașini care a avut 4 stele Euro NCAP și care a venit cu destul de multă
electronică și sisteme în ea. A avut o gamă destul de largă de motorizări și performanțe, pentru că au fost modele simple, care au avut 1-2 de 8 valve și 16 valve, ce dezvoltau între 60 și 80 de cai aproximativ, și a mai avut niște versiuni de aproximativ 1.4 16 valve 95 de cai și un 1.8 16 valve care dezvolta aproximativ 131 de cai. S-a dat dezlegare la autocare astăzi. Da, sunt copii veseli în excursie, nu stăm să ne enervăm, e parcarea mare, am mutat mașina mai încolo. Așa că o să continui un pic detalierea din mână, că n-avea rost să fac aceeași regie cu două camere și în felul ăsta pot să și scurtez filmarea în timp util de la acest eveniment. Modelele astea, practic, au fost gândite relativ standard, doar că au existat aceste versiuni Sporting, care au venit cu motoare de 16 valve, inițial de 1.2 și 1.8. Dar ulterior, la facelift, au primit și această variantă de 1.4, care dezvoltau 80, 95 și 131 de cai. Diferența la 1.8 este că e un motor din familia Pratola-Sera, are exact aceeași capacitate cilindrică precum acele 1.75 TBI-uri pe care le vezi pe Alfa Romeo, doar că alea erau turbo. Și seria Pratola-Sera reprezintă o unificare a motoarelor, a seriilor de motoare pe care ăștia le-au făcut, fiind o reuniune a Twin Cam-ului lui Busso cu Twin Cam-ul lui Lampredi, acele Twin Spark-uri de Alfa și ulterior motoarele astea Pratola-Sera de 4 și 5 cilindri, atât benzină cât și diesel, din care fac parte și 1.9 dieselurile care au fost montate pe această mașină cu Common Rail, dar și versiuni de 5 cilindri turbo de 2 litri sau 2.4 de 5 cilindri, care de exemplu au fost pe Fiatul Stilo, o mașină de clasă mai mare și ulterioară acesteia. Iar versiunea asta de top se numea HGT, care înseamnă High Gran Turismo, un fel de nivel de echipare superior și nu ținea neapărat de motorizare, cât de faptul că avea dotările astea cu praguri, avea barele diferite și ceva mai multe dotări la partea de interior. Însă mașina asta e puțin mai coafată în ideea în care are jantele schimbate și un interior de Alfa 147. Iar pe diesel au existat motoare de 60 de cai, 1.9 din acela clasic cu injecție indirectă. Pe urmă a existat 1.3 multijet de 69 de cai și au mai fost niște versiuni de 80 până pe la vreo 102 cai, dacă mi-aduc bine aminte, 80, 90 și 102 cai, care erau practic 1.3 și 1.9 în diverse formate din astea de putere și tipuri de supraalimentare. Au fost dezvoltări ale celebrei versiuni unijet, care ulterior a ajuns să se numească multijet, și formatul de caroserie a fost mai restrâns decât al mașinilor clasice pe care le-am mai văzut în trecut și modelul avea să se își schimbe denumirea în Punto Classic atunci când a apărut noua generație de Punto. La un moment dat a mai fost un facelift numit Punto Evo al acelei generații și ulterior modelul a ajuns să se numească Punto din nou, iar exact cum au făcut nemții de la Opel cu Astra, momentul în care apărea noua Astra, anumite formate de caroserie din actuala generație se redenumeau Astra Classic și erau vândute într-un format mai simplu pe piețele emergente. Cumva asta au făcut și ăștia de la Fiat cu modelele astea Linea și cu proiectul Egea, care este acum cunoscut ca Fiat Tipo. Așa că vorbim de o versatilitate mare pe motorizări, atât ca praguri de putere, cât și ca capacități cilindrice, cutii manuale de 5 trepte, 6 trepte pentru versiunile astea Sporting și HGT, și au existat și cutii robotizate, dual logic, sau acele speed gear care erau CVT-uri și fiind cuplate cu diverse motorizări din astea de capacitate mai mică. Cu destul de multe dotări la interior, mașina este una din primele care a avut 4 stele la Euro NCAP, nefiind așa problematică ca cele din trecut, și în general o mașină destul de robustă, care ocazional poate să mai aibă ceva probleme de consum ulei pe la motorizări, chestii de rugină, evident, depinde și de climatul în care au fost vândute, că una e soții în Anglia, alta e soții în Italia, evident. Mașina a fost fabricată și de către Zastava, care producea acele Yugo, pe vremuri niște copii de Fiat,
Și le-am văzut destul de des în Serbia, doar că acolo au alte sigle. Și mai interesant la ele că, practic, la Facelift au fost nevoiți să-l facă pentru că au crescut exigențele, normele de protecție a pietonilor la accidente și atunci au trebuit să redeseneze barele și câteva elemente din astea structurale. Față de vechiul model, ăsta are suspensie cu bară de torsiune pe spate, nu mai este independentă ca aceea, dar vine cu un plus de confort pe partea de servodirecție, care este cu sistemul acela Dualogic cu buton de City, care a fost folosit inclusiv pe Opelurile Corsa Dacia, care sunt făcute tot pe platforma SCSI de Fiat la origine, care are oarecum o legătură cu acesteia. Deci vorbim de o mașină destul de avansată tehnologic până la urmă și hai să povestim un pic despre motor, care e unul dintre cele mai importante din istorie prin robustețea lui, doar că nu toate au fost strălucite pe partea de, să nu numi neapărat fiabilitate, ci aveau câteva probleme pe supraîncălzire și altele pe consum de ulei. Dar în general au fost chestiuni de mentenanță precară, mai ales că fiind niște motoare cu renume bun, lumea a tras pe ele fără să le întrețină și de asta cred că au apărut aceste probleme. Și oricum fiind niște mașini făcute în perioada aceea în care au început să vină normele, cam pe la toți producătorii au apărut situațiile astea de consum de ulei. Alt autocar. Și acum un motor cu adevărat minunat este una din variantele de motor FIRE, care nu înseamnă foc, ci Fully Integrated Robotized Engine, adică un motor care a fost gândit să fie produs modular cu minimă intervenție umană în acele fabrici. Este un motor apărut în perioada anilor 80. A fost o investiție majoră pentru Fiat să facă aceste motoare. O aripă specială dintr-o fabrică a fost convertită pentru a putea găzdui toate acele aparate, mașinării folosite. Și este un motor care a fost de la bun început să fie gândit modular și mai ales să meargă cu amestec sărac pentru un consum redus de combustibil. Adică a fost gândit în general pentru eficiență, doar că de-a lungul timpului, cum sunt italienii cu joaca cu performanța, au trântit și niște turbine pe ele, inclusiv în formatele mai vechi, cum a fost pentru Fiat Uno. Adică să ai 100 și ceva de cai dintr-un motor din ăsta micuț de 1.3 înseamnă ceva. Iar ulterior, prin anii 2010, cam așa, pe Fiaturile 500 Abarth, le vei vedea sub formatul 1.4 T-Jet, care presupune un motor de 16 valve, 2 axe cu came, și 1.4 Multi-Air, care este ultima iterație a acestui motor. Nu se mai fabrică în prezent în Europa, însă e folosit pe alte piețe. Și acolo, practic, Multi-Air-ul presupune eliminarea arborelui cu came de admisie și înlocuirea lui cu un modul electrohidraulic care controlează tot ce ține de supapele de admisie, adâncimea, viteza de deschidere, timpii și așa mai departe, distribuția variabilă și implicit motoarele alea nu necesită control prin clapetă de accelerație, deși dețin una pentru un backup în cazul unei uzuri, că se mai întâmpla la acele prime generații. Și acest motor este inițial într-un format de 8 valve, ulterior a ajuns de 16 și de aceea are o chiulasă atât de mică și îngustă. Blocul este de fontă și chiulasa de aluminiu, iar pe partea de distribuție este foarte simplu. A fost de la bun început așa. Pompa de ulei integrată în jos la arbore, în capacul de distribuție, pompa de apă pe o rolă din țata curelei de distribuție și în partea de sus este un singur pinion pe distribuție pentru că inițial aveau un singur arbore cu came. Doar că acesta este o variantă mai târzie cu doi arbori cu came și 95 de cai, care are același pinion pe distribuție pe arborele de evacuare și în capăt aici sunt două pinioane care generează o rotație în contra arborelui cu came de admisie. Și în felul acesta motorul are arborii cu rotație în contra, exact cum este și distribuția de multijet și sunt 16 supape, 4 pe cilindru, unele din ele se pot vedea în partea aceasta de aici. Este motor din acela cu tacheți, nu are culbutor din aia cu role pe acolo. Capacul de distribuție este din metal, partea asta de supape. Și este un motor care are normativ din ăsta de poluare a ajuns până la Euro 4 și are un catalizator care este capsat direct în zona asta de evacuare de aici și se vede că e modular făcut, are o admisie rotită ca să turbioneze amestecul ăsta și să poată să genereze
un fel de vortex în aerul la aspirat și asta presupune eficiență. Rampa de injectoare este plasată direct aici cu injectoarele, cu cablajele vizibile, iar clapeta de accelerație este în partea aceasta cu control electronic, cu filtru, pentru că la început ele erau cu carburație, ulterior au primit injecție monopunct, ulterior multipunct cu sistem secvențial și au fost niște adăugări treptate. Și inclusiv aceste motoare la un moment dat au primit distribuție variabilă pe rola aceasta. Există un defazor hidraulic care practic varia poziția arborelui cu came de evacuare și în felul acesta se obține acea suprapunere de supape, mai mică sau mai mare pentru diverse situații de eficiență. Iar grupul de pistoane este simplu, segmenții sunt cam subțiri, de asta se ajunge să consume la un moment dat ulei și se poate vedea aici compresorul de aer condiționat, dedesubt este alternatorul, o rolă întinzătoare și atât. Alte variante de mașini mai vechi care aveau servodirecție hidraulică aveau încă o curea pentru partea de pompă. Și în rest i s-a montat acest filtru sport, deci admisia este puțin mai simplă. Computerul motor este plasat în partea asta cu clapeta de accelerație și toată galeria. Aici există o conductă de antigel care face legătura dintre radiator și o intrare din partea din spate. Asta este conducta de ventilare vapor rezervor care vine din partea asta de acolo și undeva pe traseul acesta vine o conductă de vacuum pentru frâne. Că este un motor simplu, n-are cine știe ce situații și, de exemplu, gazele de Carter sunt extrase prin această tubulatură și băgate undeva în admisie, având un sistem foarte simplu, fără separator de ulei, din păcate de asta și consumă destul de mult ulei, pentru că practic își mănâncă proprii vapori de ulei care nu mai ajung să se decanteze și nu e neapărat un consum generat de problema segmenților, cum există pistoane de reparație pe cotă, blocul de fontă, cu sistem din acela wet liner, cum se numește, adică antigelul învăluie toată zona aia de cămăși pistoane. Și în completare, o transmisie cu 6 trepte și fac o mică corectură că această mașină nu este un HGT, este de fapt cu pachet HGT. Ea a fost un Sporting 1.4, cel de 1.8 care era HGT avea cutie în 5 trepte și avea aspectul exact ca această mașină. Deci asta cumva a fost convertită să adauge asta și mai are ceva interesant, vasul de expansiune este integrat direct în corpul radiatorului și de asta uneori poate să mai apară probleme din astea diverse de supraîncălzire. Cam atât. Motorul inimar, aș putea să mai detaliez câteva chestiuni din astea de mentenanță la el. Se întâmplă des să aibă scurgeri de ulei pe la capac și tot felul de zone din acestea cu garnituri, că până la urmă e un motor pe benzină, vede turații înalte, mai ales dacă a stat în țări din astea cu climă fierbinte, la fel, are toate premizele să înceapă să facă chestia asta și de multe ori înfundarea sistemului ăsta de epurare gaze Carter, dacă se folosește ulei prost. De asemenea, pe partea electrică, alternatoarele sunt destul de expuse la umezeală fiind jos plasate și de asemenea demarorul motor mai poate să aibă probleme de astea generate de cărbuni, chestii, și pentru care consumul ăsta pronunțat de ulei prin tragerea vaporilor în admisie, clapeta de accelerație cu pinioanele alea de plastic electrice se mai înfundă cu depuneri din astea de ulei care sparg pinioanele alea și au tot felul de probleme. Și în general înfundă traseul, nu mai merge clapeta ca lumea. De asemenea, bobinele de inducție fiind plasate pe motor tind să cedeze destul de des pentru că sunt fierbinți și na, știm cu toții că căldura și plasticul ăla nu se îmbină foarte bine. Cele cu distribuție variabilă pot să mai aibă diverse depuneri pe partea de solenoid și automat să nu funcționeze bine și asta să dea tot felul de sincope în accelerație sau porniri din astea mai greoaie. Senzori de poziție pe la arborele cotit, injectoarele la asemenea pot avea situații în care să se înfunde și să aibă un retur puternic de benzină. Mă rog, practic ele nu au un retur propriu-zis, dar varsă înapoi benzina în rampă și atunci pompa din rezervor trebuie să muncească mai mult. De asemenea, pompa aia din rezervor tinde la un moment dat să fie leneșă și în loc să primească vreo 14 volți, primește maxim 10 și asta înseamnă un debit insuficient pentru a ține motorul turat. De pornit va porni până la urmă. Și în general, consumul de ulei, dacă apare de la uzură, este din cauza acelor segmenți mai subțiri și a reviziilor rare din punctul ăsta de vedere. În linii mari, cam astea ar fi, să zic așa, specificațiile și problemele motorului. E genul ăla de motor pe care dacă îl întreții cu o revizie la timp și cu ulei de calitate, nu are ce probleme să-ți cauzeze. Dacă ai prins unul care e mai uzat, sunt situații în care, da, poate să
să aibă niște probleme punctuale și în general asta cu supraîncălzirea mai trebuie văzută, pentru că de multe ori nu îți dă niște semne clare, dacă nu ești atent, de exemplu, poate să se spargă vasul ăla de expansiune și să pierzi antigel, termostatul dacă rămâne blocat se poate încinge motorul, sunt câteva chestii care n-a poate să-ți indice toată treaba asta, dar oricum, este un motor milionar la propriu și îmi place că pe mașină vezi ștanțele alea clasice de serie, specificații, greutăți, mase, stickerele astea pe aici, inclusiv codul de culoare, Azuro Derichio HWB. Foarte, foarte frumos și păstrat, curat, adică e o mașină care, sincer, n-am ce reproș să-i dau din punctul ăsta de vedere, mai ales că arată foarte frumos. Aș mai verifica părțile astea pe aici să nu se înfunde cu frunze, scurgerile astea, pentru că în Italia nu cred că au probleme mari pe partea asta, dar în alte țări cu climă umedă s-ar putea să cam aibă. Pe afară ați văzut-o că m-am tot plimbat în jurul ei. Portbagajul se deschide de la o clapă din interior sau cu cheia. Aici este un fel de mic garaj, am putea spune. Proprietarul așa a luat mașina, a spus că nu e mare fan al acestor boxe, care înțeleg că au necesitat vreo 500 de euro ca investiție. Probabil se aud destul de bine, dar nu e mod special ceva ce mașina să fie avut original. Dar dacă tot le are, le lasă așa, că până la urmă nu e o problemă de spațiu și poți oricând să le schimbi sau să dai astea jos. Mi se pare un portbagaj relativ spațios pentru câtă mașină este, dar cu adevărat unde surprinde este partea de interior. Îmi plac geamurile astea custode, care sunt ca cele de all seat, și o să vedeți ceva interesant în sensul că e ciudat. Mașina având un interior de Alfa Romeo 147, o rudă din alt segment, care în varianta de unde provin aceste scaune era o mașină cu 5 uși, adică 4 uși normale și partea de hatchback. Așa că, ăsta fiind un 2 uși, normal scaunele originale ale mașinii care sunt acasă la proprietar au clapa aia de basculare. Aici, din păcate, ca să intri în spate, trebuie să faci o manevră destul de complexă, să dai spătarul așa pe față și să bascule scaunul spre față. Cu totul noroc că șinele merg foarte bine și în felul acesta ai acces în spate relativ ok, dacă, mă rog, depinde de proporții până la urmă. Motivul pentru care a vrut scaunele astea este estetica și că au încălzire. Da, eu m-am pus în spate doar ca să arăt așa orientativ cam cât spațiu este și gândiți-vă că astea nu sunt niște scaune originale ale mașinii, sunt mai umflate, sunt de pe o mașină mai mare și chiar ai loc foarte bun aici, adică dacă ar fi să zic, eu cred că în scaunele originale stai și mai jos, ai mai mult loc, dar nu în asemenea confort ca acestea. O tapiserie cu o cusătură din asta cu două culori în adâncime, galben în adânc și negru pe afară, care dă o reflexie din asta interesantă și în partea asta un mic spațiu de depozitare scrumieră, foarte sumară zona asta centrală de consolă, dar oricum, pentru a transporta adulți de înălțime mai mică sau copii, nu văd o problemă. Și în față poate deveni foarte spațioasă. Aici putem vedea butonul de încălzire al scaunului și accesul în față este unul foarte facil. Îmi place la scaunele astea că sunt foarte ridicate de față și stai super confortabil în ele, chiar sunt ca niște fotolii la propriu. Și aici putem vedea aceeași situație, ele sunt puțin mai înalte decât cele standard și vii în tavan dacă ești mai înalt, dar oricum îți dai spătarul ăsta mai pe spate și nu-i nicio problemă. Și acum vedem multe butoane. Odată este tor pe două mașini, simplu, dar dacă ne uităm pe zona asta centrală, avem o unitate multimedia cu navigație, care chiar funcționează pe bază de CD, este de la Blaupunkt și are inclusiv conectivitate din asta, pentru că știe Bluetooth, știe GSM, din câte ții minte aveau conectivitate și cu telefonul la un moment dat. Și în partea asta, geamuri electrice, proiectoare, butonul acela de City pentru servodirecție, o climatizare pe două zone cu reglaje multiple pe aici și în partea asta o scrumieră cu spațiu de depozitare, 6 viteze, frână de mână, reglajul oglinzilor aici și în partea asta este butonul acela de control al tracțiunii, iar aici este o oglindă adăugată care are un ecran și este cu cameră de marș arier, mașina pusă undeva discret în bară. Oblonul este manual, iar accesul în zona trapei se face cu acest buton. Iar cheia îmi place în mod special că mi-aduc aminte de Fiaturile pe care le-a avut o rudă.
cam așa arată, albastră și cheia, evident, se potrivească așa cu mașina. Și aici putem vedea și un reglaj de înălțime în plus, pe lângă cele pe care le-am văzut pe dreapta. De asemenea, reglajul de înălțime al farurilor. Mașina are și pilot automat și comenzi pe volan. În partea asta, manetele clasice de ștergătoare și volanul este reglabil și pe înălțime. Are o clapă undeva în partea de jos și la aprindere apare acest logo cu Fiat interesant. Îți indică inclusiv dacă ai ușa deschisă și un sunet foarte, foarte frumos acum. Vremea nu ține cu noi, se pare, dar continuăm filmarea așa. Și aici putem vedea ceasurile clasice cu tot felul de informații. Pe maneta de ștergătoare există un buton de trip de unde poți să schimbi tot felul de informații de acolo. Poți să activezi ștergătorul spate, luminile, semnalizările, toate cele. Vedem și kilometrajul, uite, autonomie, trip, consum mediu, tot felul de detalii. Iar pe zona centrală este această unitate. Navigația nu merge pentru că trebuie CD. Asta practic este un ecran, dacă ne uităm, un monocrom din acesta, cu conectivitate pentru radio. Ai tot felul de informații care pot fi afișate, reglate în partea asta de aici. Radio, CD-uri, chestii de genul, telefonul în partea aceasta, foarte interesantă chestia asta. Și dacă ne uităm, climatizarea tot așa cu reglajele pe două zone, cu reglajul ăsta clasic de temperatură. Interesant că dacă oprești, nu dispare gradația, deși ea este oprită. Acum abia când vezi prima liniuță, ea apare pornită. Diferența dintre mișcarea asta de volan cu butonul City apăsat și cu el oprit se simte destul de pronunțat, aș putea spune. Și îmi place cum e desenul, e foarte spațioasă, adică în zona asta laterală la genunchi ai o scobitură pronunțată în ușă, la fel și în partea asta de față. Apropiate pedalele și abia aștept să-l conduc având în vedere sunetul acesta de motor. Eram curios de o chestie, uite, cameră de marșarier care are liniile spre cer, nu contează asta, dar oricum important e că vezi efectiv cu spatele, este plasată foarte jos în bară. Și de aici comutatoarele astea de lămpi, interesant că le poți aprinde pe ambele sau selectiv stânga-dreapta. Hai să facem o plimbare să vedem cum se simte. Hai să ne distrăm un pic, că presim că o să fie o tură plăcută. Acum s-a mai oprit din ploaie, asta e. Ne descurcăm cu ce avem. E mișto că are senzația de mașină cu accelerație pe cablu, o chestie pe care o resimt și la mașina mea, pentru că așa este codat softul. Ele n-au cablu de accelerație, doar că e foarte direct răspunsul. Există multe softuri care calibrează clapetele în sensul ăsta. Sunt mulți care nu gustă felul în care ele sunt din fabrică și oricât de tare ai apăsat tu pedala, clapeta are o deschidere progresivă lentă, nu se duce în capete, e mai complicată situația. Și atunci îi fac priză directă și în momentul în care softul ăla intră, pur și simplu îți deschide clapeta ca și cum ar fi pe cablu. Și efectul este ăsta, adică mașina e țuț. Și pentru că e o mașină ușoară, în cea mai grea versiune a avut 1085 de kilograme, cu motor de 95 de cai, se mișcă admirabil și are o manevrabilitate foarte bună, fiind cu roți mari, partea asta de greutate mică, e sprintenă, stabilă, adică e o mașină făcută pentru distracție, părerea mea. Are o priză interesantă la transmisie, cu destul de lungă cursa schimbătorului, pentru că e dita mai maneta din podea, dar ușor de folosit. Acum și scaunele astea fiind foarte late, s-a îngustat spațiul dintre ele și uneori atingi cu schimbătorul pe zona de jos. Italia.
Vine să cânti imnul cu... Bă, ce fain e. Adică e ceva ce am mai simțit în Clio Sport, în VTS, în Civic cu în Citroen C2 VTS, în Civic cu Type R aspirat, în EP3, FN2, genul ăla de mașini, inclusiv în mașina mea simt chestia asta. Doar că ăsta fiind un motor mic, compact și mașina ușoară, nu necesită atâta putere. La mine, de exemplu, fiind o mașină sedan grea, se simte de multe ori. E sprintenă, dar totuși e o mașină de 8 tonă jumătate, adică nu poți să ascunzi perfect acea greutate, mai ales pe viraje. Face toți banii. Adică, monetar vorbind, de o mașină care nu are valoare. Doar că ploaia asta nu e foarte prietenoasă. Ce mișto e. Și mă gândesc că asta trage foarte bine, adică are 109 secunde pentru o mașină din anii ei, mi se pare foarte bine. Și trebuie înțeles că erau periculoase în anii aia. Adică țin minte cu Fiatul Uno Turbo, GT-ul ăla, au fost foarte multe decese în Italia acelor ani și știu că, dacă nu mă înșel, a fost chiar un proiect de lege să le interzică. Inclusiv în Marea Britanie, când au apărut acele Lotus Carlton, s-a votat în Parlament ca să nu se mai vândă asemenea mașini, pentru că cauzau foarte multe probleme, fiind multă putere în mâna unora care, mă rog, n-au neapărat discernământ să o folosească. Așa că ăla avea 105 cai pe o greutate de 700 de kg, adică un raport mult mai bun decât la aceasta. Și pe versiunea asta n-au pus turbo, de exemplu, dar au avut acel 1.8 clasic care era la 130 de cai și mai și. Doar că ăla e un motor mai greu decât acesta, e mai mare și nu știu dacă se simte la fel de dinamic pe viraje. Interesant cum familiile astea de motoare au fost făcute fiecare de către un inginer din ăsta motorsport și au culminat toate în același punct. Adică Aurelio Lampredi a fost elevul lui Giuseppe Buzzo, s-au și certat pe multă temă din asta de tehnică, dar au strălucit în felul lor. N-are deloc torque steer mașina, deci nu simți în volan. E adevărat că nici nu e un motor atât de puternic încât să genereze probleme de astea, dar pe o caroserie din asta să pui un turbo, că poți să adaptezi motorul pentru turbo, dacă te uiți la Multi-Air sau la T-Jet, e cam la fel motorul la aspect, mi se pare periculos. Adică mă uit inclusiv în a treia cum trage. Și are trepte destul de lungi la cutie. Ce mișto e. Și aici un pic de subvirare. Ce frumoase. Și mă uit ce și la Citroenul Saxo am simțit chestia asta și la VTS, de fapt la C2, că Saxo, pe Saxo nu l-am condus. Spatele urmează fața, adică e destul de previzibil în viraj, doar că trebuie la un moment dat să ai grijă să nu te domine, că altfel odată se răsucește de nu te vezi. Nu știu,
Foarte puține Volkswagen-uri poate să-ți dea senzația asta. Doar astea care sunt VR6 sau versiuni GTI, tot felul de aspirate mai speciale. Dar hai să comparăm un 1.4 de Volkswagen care la abia la 1.6 de fapt avea 100 de cai și avea într-un mod destul de liniar, cum e BSE-ul ăla, de exemplu, cu 8 valve, 105 aveau cele de 16 valve. Nu e ca astea, n-au senzația asta intensă, nu știu. Deci îți intră traction control-ul inclusiv în a treia. Italia, Italia, ta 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 ta. Zici că are torsen, deci pe punte, în momentul în care apeși, trage tot în viraj. Deci este genială și mă gândesc că totuși cu jantele astea nu e cea mai optimă, că jantele late sunt mai mari, penalizează puțin accelerațiile, dar oricum, nu mi se pare deloc o mașină lentă. Genial, genial. Nu știu, mașinile astea nu mai există acum. Toate mașinile astea noi, mai găsești Fiesta ST-uri, Polo-uri, GTI, care sunt foarte mișto, dar sunt prea multe opționale în ele care, mă rog, și mașina asta, de exemplu, are multe opționale, dar n-are tot felul de scaune electrice cu masaj, cu confort, tot felul de bălării din astea care saltă greutatea, pneumatic și nu știu ce. Adică a ajuns acum un hot hatch să aibă aproape 2 tone, un A-Class AMG are 1700 de kg, 1650, ceva de genul. Un 140i din ăsta M sau M 240i, bat pe 1,8 tone, sunt foarte puternice, rapide și așa, dar parcă s-a pierdut din esență, nu știu, mi se pare păcat să dispară genul ăsta de mașini. E clar că de multe ori greutatea este cauzată de necesitatea asta de a respecta norme de siguranță și mai un aspect, ca să le iasă emisiile, pentru că fiind mai multă mașină, gramajul de carbon se împarte la mai multe kilograme și atunci este o medie mai bună. Și în felul ăsta, uite cum păcălesc normele, practic. Bă, genială mașina. E adevărat că sunetul ăsta este unul de inducție, dat de filtru de aer cu conic, care ajută la felul în care mașina respiră. Nu știu, mi se pare că francezii și italienii știu să facă mașini simple și mișto. Și au știut tot timpul să facă șasiu. Că nu-i vorba de motor aici, nu excelează pe cifre motorul ăsta cu ceva. Are o eficiență bună, dar nu e vreun de ăla să zici, mamă ce putere te dă pe spate. Dar prin faptul că e împachetat într-un ambalaj compact, ușor, capătă alte valențe și contează foarte mult manevrabilitatea mașinii. Adică genul ăsta de mașină pe viraje, bine setată, eu cred că se comportă mai bine decât multe hot hatch-uri care au o tonă 500, prin simplul fapt că este foarte ușoară și că nu are inerție și automat poți să o arunci în viraje mult mai bine și reprezintă o plăcere, îți dă o plăcere a condusului care este mult peste ceea ce vezi la niște mașini din astea moderne, complexe, grele, scumpe. Că uite, în anii aia, ca să iei o mașină din asta nu era un efort. Acum, ca să iei o mașină performantă din categoriile astea hot hatch, trebuie să sari lejer de 40.000 de euro în multe situații și din punctul ăsta de vedere e cam nasol, adică s-a stins specia asta de mașină aici parte. Și un aspect interesant, dacă alternatorul nu-ți funcționează ca lumea, vei simți cum volanul se întărește progresiv, nu-i cazul aici, pentru că e servodirecție electrică. Și am uitat să mai arăt că mai are un spațiu de depozitare în zona genunchiului stâng, care este destul de voluminos, dar n-are vreun capac.
Și astea sunt niște aspecte din astea, să zic, normale. Ce-mi place iară, frâna de mână care este chiar cusută cu piele, burduful ăsta de la schimbător, la fel se simte foarte interesant și nu că are cusătură de piele. Și îmi place de asemenea, uite, comanda de geamuri electrice cum e plasată pe centru, butoanele nu sunt trântite așa. Au estetică, adică materialul ăsta se simte ca și cum ar fi cauciucat. Butoanele sunt și ele rotunjite, nu sunt pur și simplu puse acolo. Aeratoarele astea la fel au o metodă de deschidere foarte practică cu toate astea la vedere și reprezintă o eră de mult apusă mașinile astea. Mi se pare că ar trebui să nu le uităm și uite, în loc să te bucuri la o afacere economică modestă, că zici că vând, o dau la casat ca să iau un tichet Rabla și cu banii aia îți iei jumătate de telefon, dacă nu e o situație gravă în familie și îți permiți, părerea mea e că și ții și la mașini, pune-le pe drum înapoi într-o stare tehnică bună cum este aceasta și te bucuri de ele. Genul ăla de mașină care pur și simplu te pune la... te lasă să te duci la drum lung, cere de fapt genul ăla de drum până la urmă și mi se pare că... Uite, meniu, am uitat să arăt ăsta, care de exemplu tot felul de setări de limbă, consum. Așa că mă bucur că încă există mașinile astea și că sunt oameni care le întrețin mai departe și le țin pe drum, pentru că e vorba de poveste. Proprietarul e un tip tânăr și totuși, uite, trăiește în trecut în sensul bun, adică vrea să mențină acele amintiri vii și de asta cred că și-a și luat această mașină. A căutat-o destul de mult timp și de asta s-a și gândit să-i facă upgrade-ul ăsta pe interior, că până la urmă e o treabă de confort și este ceva intern. Adică a folosit niște scaune tot din grupul Fiat, de Alfa Romeo, de la o mașină hatchback dintr-o clasă superioară, dar oarecum pe acolo, ca nișă, nu știu, mi se pare că a procedat cum trebuie. Ce ziceți de mașina asta? Vă place, nu vă place? Hai în zona de comentarii, din nou ca la clipul cu Fiat 600, sigur o să fie multe amintiri și... cred că sunt mulți care au avut genul ăsta de mașini și ca mașini de serviciu și în general multă lume le-a avut, dovadă că au fost vândute foarte multe exemplare. Arrivederci, ciao a tutti!